primul lucru de care trebuie să ții cont este, bineînțeles, forma corpului tău și forma corpului tău să te analizezi, să te cunoști bine, dar nu în ideea să te critici, pentru că aici nu obținem nimic, ci în ideea în care să te accepti și să vezi care sunt părțile pe care vrei să le pui în valoare și părțile pe care vrei să le lași un pic deoparte. Oricum stai liniștită, ochiul omenesc nu stă foarte mult pe siluetă, se uită când te duci la o întâlnire maxim 4-5 secunde și și-a făcut o impresie despre tine. Odată ce prima impresie este făcută, poți să stai liniștită. Deci, dacă ai o formă cu talie, da, mai clepsidră, atunci poți opta pentru rochii mai mulate. Pentru că este interesant să vedem că avem talie și după aceea șolduri și umeri, da? Dacă șoldurile tale sunt un pic mai exagerate față de linia umerilor, atunci poți să folosești modele care au talia foarte marcată și după aceea largă în jos. Și atunci poți merge pe rochii cu, de exemplu, cum este chiar și aceasta, da? În care, după cum vezi, partea de sus este apropiată, da, de corp și partea de jos este foarte largă. Deci aici poți să pui un șold mai generos, nu este nicio problemă, nu se vede. Cam același lucru aș putea spune și despre această rochie, da? Deci îți punctează linia taliei, ceea ce este foarte ok, și după aceea zona șoldului este un pic mai largă. Dacă, din contră, ai o talie mai groasă, da? Și umerii puțin mai lați și aici mergi mai puțin mai drept, în general tipul acesta de tipologie are niște picioare foarte frumoase, da? Deci tu nu te vei îngreșa foarte mult în zona picioarelor și atunci poți opta pentru rochii scurte, da? De exemplu aceasta, unde se vede picioarele, unde se vede o crăpătură. După cum vezi aici, uite, am trișat, să zic puțin, în zona taliei, că am venit cu o transparență, deci clar talia ta va părea mai mică, da? Deci să îți iei lucruri unde ai o linie, o tăietură care subțiază talia, da? Prin linia croielii. Și clar ceva crăpat, chiar dacă este o rochie lungă, să mergi cu picioarele general la vedere. Ce e fain în rochia asta este la fel că umerii, după cum vezi, sunt dezgoliți, deci dacă ai niște umeri frumoși, drepți, că în general în situația aceasta umerii nu sunt căzuți, sunt drepți, sunt frumoși, sunt mușchiuloși, ar putea să te pună foarte bine în valoare, da, genul ăsta de rochie. De exemplu și asta, da, unde vezi o asimetrie sau cu piciorul scos, la fel te pune în valoare. Chiar dacă talia ta nu este foarte marcată, da, această linie, da, precum vezi aici, iarăși te ajută și piciorul, n-are rost să spun, este la vedere. Este și vei arăta, poți să fii convinsă, absolut spectaculos, senzual, foarte cuceritor în genul acesta de rochie. Dacă acum ai niște kilograme în plus cam peste tot, da? Poți merge pe rochii de genul acesta, da? Care sunt parte peste parte, unde te joci puțin cu croielile, dar lăsând tot timpul fluid să curgă, da? După cum vezi, asta este o rochie, de exemplu, care are o tăietură în bie, deci alunecă pe lângă corpul tău. E bine să ai partea de sus a taliei un pic mai lungă, da? Să nu te oprești chiar în dreptul taliei și în felul acesta iarăși te subțiază un pic și talia pică mai jos, deci deja nu prea punctăm talia și plecăm cu ceva larg fluid. Pentru că e bine să te joci cu volume puțin, dar cu volume care cad, care curg, nu care umflă, ca să aduci mereu în prim plan zona de senzualitate, de feminitate. Pentru că asta ne ajută mereu, clar. Și o linie care merge, o linie de rochie, vorbesc, da, care merge aproape mereu, este în tip A, despre care o să vorbesc mai încolo și pe care, într-adevăr, cam toată lumea poate să o pună. Secretul numărul 2 și foarte important, după ce am vorbit de forma corpului, da? Să înțelegem ce tip de corp avem, exact. Acum să ne uităm, deci, și rochiile care ne vin bine ca și formă plecând din start.
Și o rochie, o formă interesantă care avantajează cam pe toată lumea, este forma de tip A. Da? Deci cum o vezi aici, pleacă lateral ușor peste șold, da? Deci nu umflă, iar linia A lungește. Ai aici un exemplu. Mai ai un exemplu interesant, da? Și aici, unde forma de A este mai mult sau mai puțin accentuată. Poți să ai linie V sau la baza gâtului sau cu umerii deschiși, în funcție de ce vrei să obții. Este clar că o linie în V te subțiază un pic în partea de sus, linia deschisă pe umeri îți pune în valoare niște umeri frumoși. Dacă ai o piele frumoasă, curată, sigur e bine să optezi pentru asta. Cam astea sunt formele interesante. Dacă ai probleme, sigur, în zona gâtului sau o anumită vârstă, poți să-ți acoperi decolteul, să ai grijă, bineînțeles, atunci să-ți ridici părul puțin. Rochile fluide sunt la fel, destul de ușor de pus pentru mai multe forme de corp, dar dacă ai niște șolduri foarte proeminente, e bine să nu accesezi genul ăsta de rochie, pentru că ți le va arăta având talia foarte punctată, iar formele fluide vor urmări linia corpului. Dar dacă ai o formă, să zic, echilibrată între șold și talie și umeri, atunci poți spune, pentru că umerii vor fi în echilibru cu partea de jos. Și avantajul unei rochii fluide este, bineînțeles, că are un look romantic, de un aspect romantic, este minimalistă, deci este o eleganță rafinată și aceasta se potrivește destul de ușor diverselor forme, numai că trebuie să ai grijă în partea de sus, da? Dacă ai niște brațe un pic mai mari, să ai mâneci, aici poți să ai mâneci destul de delicate, cât mai mic, da? Să nu pui în valoare, să nu fie și ele foarte umflate la rândul lor, pentru că asta te vor mări. În cazul de față, vezi, am optat cu o linie așa peste umeri, penele astea ascund cumva, vin peste umeri, nu atrag foarte mult atenția asupra brațelor. Și o altă croială interesantă sunt rochile brodate manual, da? Deci chiar dacă ești mai plinuță, câteodată este bine, pentru că rochia brodată manual nu stă foarte mulată, dar pe lângă corp și are o lucrătură interesantă. Ochiul se oprește asupra ei și atunci nu mai vede, să spun, alte detalii. Da? De exemplu, asta este un gen de rochie foarte interesant. Chiar dacă ești un pic mai plinuță, o poți spune, poți să ai și în varianta lungă, nu se vede pentru că nu te mulează exact, este grea și trage, da? Deci nu se va opri pe fiecare formă a corpului. Și bineînțeles, dacă ești mai slabă, la fel, asta nu ai absolut nicio problemă să te îmbraci cu genul ăsta de linie, da? Poți să ai rochii brodate, foarte drăguțe, foarte fluide, de exemplu, o să-ți aduc una de aici, da? Vezi, ai și varianta aceasta lungă, unde are o zonă așa puțin evazată și iarăși te ajută, pentru că nu vine foarte mulat, ochiul este atras de lucrătura ei prețioasă și cu un accesoriu potrivit, despre care vom vorbi mai încolo, fii sigură că arăți spectaculos și nu trebuie să faci mare lucru. Și dacă vrei să afli mai mult despre brandul nostru, despre cine suntem, sigur te invit la noi în showroom, avem showroom în București, avem bineînțeles și un site interesant unde poți să vezi multe rochii, te poți întâlni cu mine și să te ajut și să împart mai multe lucruri pe care le-am învățat despre moda, despre rochii, despre femei și despre cum putem pune toate astea împreună să arătăm perfect.